sânge din umbra zeilor. Umbra de foc a Carpaților munții fremătau sub zăpada neatinsă. Aerul mirosea a cetină arsă, a sânge uitat și a o teamă veche cât timpul. Deasupra pădurii, cerul era aprins în purpuriu, de parcă însuși soarele sângerase pe culmile ceahlăului. În vale, la poalele stâncilor de piatră ancestrală, stătea un conac bătrân cu acoperișuri din ardezie roșcată și ferestre în formă de lună. Acolo, Aliveta Svioli deschise ochii. Nu visa, nu de data asta. Avea 27 de ani și o frumusețe care părea dureroasă. Pielea ei era albă ca laptele de lupoaică, părul negru cu reflexe violet, iar ochii o ciudată îmbinare între chihlimbar și cărbune. Ochii aceia nu aparțineau unei ființe obișnuite. Visul s-a repetat, șoptia în întuneric. Se ridică din pat, trase o mantie groasă pe umeri și păși spre oglinda din hol. Pe suprafața de sticlă o umbră tremura, de parcă cineva o privea din lumea de dincolo. "Tu știi cine sunt," spuse ea spre reflexie. "Tu știi ce sânge curge prin mine." O voce adâncă răspunse, nu din oglindă, ci din amintirea sângelui. "Tu ești fiica celor două seminții. Ai moștenit flacăra lui Drăculea și lumina zeului din munte." Aliveta închise ochii. Își aminti vorbele tatălui ei, un vampir din linia Elisabetei Bathory, și chipul blând al mamei, o preoteasă a cultului zamolxian, ascuns în codrii Sarmizeghetusei. Nici unul nu mai era, fuseseră uciși, iar adevărul despre moartea lor fusese îngropat în tăcere. În aceeași noapte, pe creasta muntelui, o haită de lupi albi urla către stele. Legenda spunea că ei erau străjerii Daciei, fiii cei mari ai lui Zamolxe, lăsați să vegheze pământurile sacre până la reîntoarcerea sângelui nobil. "Ea s-a trezit," rosti lupul cel bătrân, numit Dervan, în limba tainică a strămoșilor. "O vom proteja?" întrebă un altul tânăr, cu blana strălucind în lumina lunii. "Nu, o vom urma," răspunse Dervan. "Ea poartă sângele dragonului și al soarelui." În satul din vale, bătrânul călugăr părintele Vlasie stătea în pridvorul schitului și mângâia un manuscris vechi legat în piele de lup. Așa cum au spus stâlpii de piatră, a venit timpul. Când cerul sângerează, iar lupii albi coboară în vis, copila lui Vlad și a zeiței se va ridica. Un tânăr monah îl privi cu spaimă. Preacuvioase Vlad Țepeș a murit de veacuri. Vlasie surâse trist. Numai trupul, dar în sângele ei, Vlad n-a murit. A fost chemat. La miezul nopții, Aliveta păși în pădure. Știa că era urmărită. Știa că va începe. "Nu mă tem de ceea ce sunt," spuse ea, "dar vreau să înțeleg. Cine sunt eu cu adevărat?" Din umbra copacilor, o figură cunoscută apăru. Era Edrion, iubitul ei din tinerețe. Ochii lui scânteiau adorință și minciună. "Te-ai întors," șopti el. "Am crezut că ai fugit de cine ești." "Am fugit doar de ce ai devenit tu," răspunse ea. "Încă mai porți coroana pe care ai luat-o cu sânge?" Edrion surâse rece. "Tronul nu iartă, Aliveta. Ai sânge de regină, dar fără mine nu vei ajunge nimic." Ea scoase un medalion în formă de lup, vechi, cu runele Daciei inscripționate. Când îl strânse în palmă, aerul tremură. "Eu sunt urmașa luminii și a blestemului. Eu sunt focul care va curăța pământul de umbrele voastre." În cer o stea căzu. Undeva o cruce de piatră crăpă în două. În adâncul muntelui Ceahlău, o ușă de piatră începu să vibreze. Zamolx se veghea, Drăculea râdea și Aliveta pășea în întuneric, căutând adevărul. Semnul